Cerșim la poarta gândului și-a vieții, ne facem coif însăilând ciulinii, cădem răpuși când se desfoaie crinii, ademenind cu iz dulceag drumeții. Jur împrejur oștirile luminii se neacă în vălul plumburiu al ceții. O candelă mi-a tămâiat pereții, dar sufletul mi l-au târât asinii. Îi spun adio onorului din slavă și mă învelesc în nobil patrafir. Mă întreb de-i viața prea plecată slavă a morții care ia de-a pururi bir. Și ploaia clipei leapădă o travă pe orbul timp, înfășurând un fir.